Salut, dragilor, și bun găsit la un nou episod din seria noastră de prezentare a informațiilor tehnice. Astăzi vom trece la un nivel puțin mai avansat, nu neapărat pentru că informațiile pe care eu vi le voi prezenta sunt mai dificile, doar că ele se adresează persoanelor cu nivel de bază, atât din punct de vedere al cunoștințelor teoretice, cât mai ales din punct de vedere al practicii în alpinism. Pentru că în alpinism, cunoștințele teoretice fără practică nu au nicio valoare. Este important să ne punem la punct cunoștințele, iar apoi să exersăm sub îndrumarea unei persoane cu experiență, lucru care vă îndemnăm și pe voi. Astfel, atunci când parcurgem un traseu tehnic, este foarte important să avem și echipament tehnic la noi, inclusiv dispozitive de filat, coborătoare. Dar ce facem în cazul în care ne aflăm pe un traseu și este necesar să facem un rapel și nu avem un astfel de dispozitiv, dar avem totuși echipamentul de bază pentru parcurgerea unui astfel de traseu, și anume hamul, un anou sau două anouri, preferabil două carabiniere și o coardă sau o semicoardă. Eu pentru exemplificare astăzi am ales o cordelină pentru că este mai maleabilă. Ce vom face? Vom improviza un dispozitiv de filat format din această carabinieră și un nod specific, și anume nodul semicabestan. Prima variantă. Avem coarda și facem două cocoașe de cămilă. Da? Pe acestea le rotim în același sens și vor rezulta două bucle. Cele două bucle le punem față în față. Da? Și a rezultat nodul semicabestan, pe care îl putem trece prin carabinieră și suntem în siguranță pentru filat. Indiferent de sensul în care tragem coarda, nodul este același. Haideți să repetăm nodul. Avem coarda, facem cele două cocoașe ale cămilei pe care le rotim în același sens. Apoi le aducem față în față și le introducem în carabinieră. Tensionăm coarda și suntem pregătiți de filat. Apoi, avem varianta a doua. Îl facem direct în palmă acest nod. Trecem coarda prin palmă, între degetul mare și cele 4 degete. Prin exteriorul palmei facem o buclă. Da? Cu firul de deasupra mai facem o buclă peste degetul mare. Și rezultă două bucle. O buclă peste degetul mare, o buclă peste cele 4 degete. Putem uni degetul mare cu cele 4 degete, iar bucla de pe cele 4 degete o trecem pe degetul mare și strângem. Și a rezultat nodul semicabestan. Introducem în carabinieră și putem fila. Da? Haideți să-l dăm și în sens invers, ca să-l vedeți și voi în față. Haideți să reluăm și acest nod. Trecem coarda prin palmă, facem o buclă pe palmă, mai facem o buclă peste degetul mare, unim cele 4 degete cu degetul mare și bucla de pe cele 4 degete o mutăm pe degetul mare. Și avem nodul semicabestan. Trecem prin carabinieră și putem fila. Haideți să mai încercăm două variante ale nodului, folosind direct carabiniera. Trecem firul corzii prin carabinieră. Avem un fir în față și un fir în spate. Firul din spate îl vom aduce în față, foarte important, prin partea opusă deschiderii carabinierei. Deci deschiderea carabinierei, noi prin cealaltă parte îl aducem în față. Și apoi îl ducem în spatele deschiderii și îl trecem prin carabinieră. Deci prin spate. Da?
Și apoi tragem de fir. Haideți să-l repetăm. Trecem coarda prin carabinieră, luăm firul din spate în partea opusă deschiderii carabinierei, îl aducem în față, trecem prin spatele deschiderii și l-am introdus. Da? Tragem de fir ca să așezăm nodul și putem face rapel. Mai avem o variantă prin carabinieră. Trecem firul corzii prin carabinieră, da? Avem în carabinieră. Rotim carabiniera complet, o aducem în aceeași poziție și am format o buclă pe carabinieră. Firul de jos, de data aceasta, îl vom introduce în carabinieră prin față, nu prin spate ca la nodul anterior. Da? Și putem să facem rapel. Avem nodul semicavestan. Mai facem o dată. Introducem coarda prin carabinieră. Rotim complet carabiniera. Da? Și avem o astfel de buclă. Firul de jos îl introducem prin față în carabinieră. Tragem de el și putem face rapel. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă urez mult succes în exersare și într-un episod viitor vom exemplifica practic rapelul folosind nodul semicavestan și carabiniera. Succes!